Salutare și bine ați venit sau revenit pe eBlog Auto! Am primit cu entuziasm vestea că o să testez mașina din prezentarea de astăzi pentru că producătorul promite o experiență de condus unică, datorită sistemului de propulsie. Combinând un motor termic pe benzină de 1,5 litri și un motor electric, sistemul hibrid al noului Honda Jazz are o tehnologie capabilă să comute automat între modurile în care rulează mașina. O să vă exemplific ce înseamnă acest lucru atunci când o să o pornim la drum, dar până atunci să facem prezentările. Doamnelor și domnilor, Honda Jazz e-HEV cu echiparea Advanced Sport. Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic, ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive. Ca aspect, noile generații Jazz au mici detalii diferite care le fac și mai plăcute privirii. Îmi place mult noul design al farurilor. Acestea sunt LED, precum sunt și stopurile. Avem o grilă sport, iar specific echipării pe care o avem pe această mașină, barele față și spate au un finisaj negru lucios. Honda Jazz are 3 niveluri de echipare disponibile. Celelalte două sunt Elegance, care este cu un pas mai jos față de ce avem aici, și celălalt este Crossstar Advance, care este cu un pas mai sus. Honda Jazz are o gardă la sol de 136 de mm și își poartă masa de 1250 de kg pe niște jante din aliaj de 16 inch. Compactă la exterior și spațioasă la interior, lucrurile stau destul de simplu aici, nu avem artificii tehnologice sau de design care să ne atragă atenția în mod deosebit, dar asta nu înseamnă că nu beneficiem de tehnologia pe care o găsim în mare parte de toată tehnologia pe care o găsim pe mașinile noi. Și începem cu sistemul de infotainment pe care îl accesăm cu ajutorul acestei tablete de 9 inch. Un sistem care funcționează foarte bine, este ușor de folosit, la care ne putem conecta prin Apple CarPlay Wireless sau Android Auto prin cablu. Avem și niște butoane fizice pentru funcționalitățile principale din meniu. Butoane fizice avem și pentru sistemul de climatizare, ceea ce este, bineînțeles, ceva foarte practic. Butoane există și pe volan, desigur, acest volan care este de asemenea încălzit. În ceea ce privește instrumentarul de bord, e digital, avem informația strict necesară și este foarte ușor vizibilă. Eu am mers tot timpul cu animația aceea care îți arată cum circulă fluxul de energie în funcție de diferitele stadii de rulare. Pentru că îmi place să văd când intervine motorul termic ca să alimenteze bateria, când se alimentează bateria datorită frânării regenerative sau chiar când se întâmplă ambele în același timp. Avem în total 4 sloturi USB, 2 USB-A aici în față și 2 USB-C în spate. Avem și priză, spații de depozitare. Îmi place foarte mult că avem suport de pahare și aici pe cotiera centrală, dar și pe partea șoferului și pe partea pasagerului, fix în dreptul sistemului de ventilație, ceea ce cumva poate deveni foarte practic că dacă e vară și mergi cu aerul condiționat, îți păstrezi băutura rece, dacă este frig și ai o cafea pe care vrei să ți-o mențină caldă, tot aia. Spațiile propriu-zise de depozitare. Avem aici, da, avem aici, avem destule. În portbagaj, spațiul de depozitare este de 304 litri, dar avem Magic Seats, spațiul maxim de depozitare până la plafon, cu scaunele rabatate, ajunge până la 1200 de litri, în caz că 300 de litri nu e suficient. Și e un pic cam strâmtorată treaba acolo. Că tot vorbim de spațiu, avem destul de mult pe bancheta spate pentru pasagerii noștri. În schimb, o mențiune aș vrea să fac: nu înțeleg exact ce se întâmplă cu locul pe care ar trebui să stea pasagerul din mijloc. Cumva bancheta are o formă mult prea îngustă, ceea ce poate deveni ușor inconfortabil. De obicei, problema care apare este că există acel tunel de transmisie pe mijloc și poate fi inconfortabil din acest motiv. Nu este cazul aici, podeaua este destul de plată, dar, din nou spun, nu înțeleg de ce e atât de îngust spațiul rezervat pasagerului din
din mijloc. În ceea ce privește scaunele din față, acestea sunt reglabile manual și au încălzire și, după cum puteți observa, avem toate materialele aici, sunt vreo 3. Haideți să discutăm puțin despre cum funcționează sistemul de propulsie. Ce este special la el este că acesta schimbă în mod automat între modurile de rulare și astfel pornim de pe loc și avem o deplasare pur electrică până pe la vreo 20-30 de km la oră, după care intervine și motorul termic și funcționăm un pic hibrid, după care, dacă este nevoie, funcționăm strict cu ajutorul motorului termic. Ideea este că trecerea de la un mod la celălalt se întâmplă în mod continuu pentru a asigura o eficiență a performanței și a consumului. Ce mai este special este cât de bine funcționează sistemul de regenerare a energiei, pentru că avem un mod brake și probabil mulți știți deja, acesta se ocupă cu regenerarea energiei atunci când frânezi și intensitatea cu care această frânare regenerează energie poate fi controlată cu ajutorul padelelor, pentru că ori luăm piciorul de pe accelerație și mașina frânează mult mai intens, ori până la modul minim în care abia dacă simți că mașina a început să frâneze atunci când ai luat piciorul de pe accelerație. Ideea este că între acțiunea motorului termic de a produce electricitate și acțiunea frânării regenerative avem o mașină care funcționează destul de mult în mod electric, mai ales dacă vorbim despre o deplasare exclusiv în oraș, la ore de vârf, când ne deplasăm cu viteze reduse. În ceea ce privește manevrabilitatea, acest volan este destul de ușor de manevrat. E puțin rigidă direcția, dar spun asta în condițiile în care am testat alte mașini pe care le puteai conduce cu un deget. Nu este cazul, dar nici nu vă închipuiți că este foarte rigidă. Puterea maximă pe care o dezvoltă acest sistem este de 122 de cai putere și avem un cuplu de 253 Nm. Tracțiune față și o performanță de 0% de km la oră în 9,6 secunde. Ca moduri de condus pe care le putem selecta, avem Econ, care probabil înseamnă economic, normal și sport. În principiu, aș spune că nu există o foarte mare diferență între aceste moduri. În modul sport avem cumva sistemul angrenat în așa fel încât pedala de accelerație devine mult mai sensibilă la atingere când dacă faci așa, adică imediat ai cuplul acela de care beneficiezi imediat cum ai apăsat pe pedală, dar din nou așa funcționează modurile, adică ne așteptăm ca asta să fie diferența dintre ele. Dar tocmai pentru că mașina se ocupă oricum în mod automat cumva să-și configureze comportamentul în funcție de cum apeși tu pe pedală, eu am mers numai în modul normal. De obicei la toate mașinile îmi cam place să merg în modul sport, dar nu a fost cazul pentru că mașina și-a făcut treaba oricum. Pentru că am precizat despre eficiența performanței și a consumului. Țin să vă spun că sunt foarte mândră de consumul pe care l-am scos cu această mașină. Este cel mai mic consum pe care l-am scos vreodată cu vreo mașină de test. Deci dacă eu, în condițiile în care conduc așa cum conduc mașinile acestea de obicei, am scos acest consum, eu am încredere în voi că dacă vreți o să ajungeți foarte aproape de acel 4,7 consum mixt pe care îl avem ca cifră oficială. Stați un pic să vă spun. Să luăm de aici. Am parcurs 135 de kilometri și am un consum de 5,9 litri la 100 de kilometri. Bravo! În ceea ce privește confortul, avem o suspensie destul de confortabilă, suficient de confortabilă, scaunele sunt și ele suficient de confortabile.
știți vorba aia românului, nici prea prea, nici foarte foarte. Mi se pare că este fix cât trebuie pentru această buburuză de oraș care este Honda Jazz. În ceea ce privește siguranța în această mașină, avem cam toate acele opțiuni basic pe care le întâlnim la mai toate mașinile noi. Sisteme de prevenire a coliziunilor, de menținere a benzii de circulație, asistență la schimbarea benzii și de asemenea recunoașterea indicatoarelor rutiere. Și pe lângă senzorii care ne ajută atunci când vrem să parcăm, avem desigur și frânare de urgență. Nu mă întrebați cum am aflat. Haideți să vedem cum se comportă mașina în mers atunci când accelerăm. Pentru că această cutie CVT face un zgomot ca și când este puțin depășită de situație atunci când accelerezi brusc. Dar, dacă ai ajuns la o anumită viteză de croazieră, să-i spunem, și nu mai accelerezi cu aceeași intensitate, mașina se potolește și totul e perfect. Haideți să vedem, hai să dăm în modul sport, de exemplu, pentru că deja bârâie puțin și accelerăm. Și acum am lăsat-o domol, am ajuns la 100 de km la oră, motorul s-a mai liniștit și el. La modul cum țin eu acum piciorul pe pedală, bateria se încarcă. Avem flux de energie care circulă de la roți către baterie, după cum îmi arată această animație de care vă povesteam mai devreme. Cu accelerând așa, am văzut cum venea flux de energie și de la motorul termic și de la baterie către roți. Acum am luat complet piciorul de pe accelerație, modul brake a intrat în funcțiune, frânarea regenerativă își face treaba și deja am ajuns la 60 km la oră. Îmi place foarte mult să observ cum funcționează sistemul ăsta. Diferența dintre pedala de accelerație și cea de frână, pe lângă funcționalitatea fiecăreia, cea de accelerație este puțin mai moale, dar foarte puțin. Diferența dintre ele nu este atât de mare încât să zici, wow, ce pedală moale sau vai, ce pedală rigidă. Dar de obicei prefer o pedală de accelerație mai moale și o pedală de frână mai rigidă. Modul în care frânează această mașină, păi eu prefer să merg în modul brake cu toate mașinile care au această funcție și astfel conduci în mare parte doar cu ajutorul pedalei de accelerație dacă știi cum să aproximezi ce se întâmplă în trafic ca să nu mai fie nevoie și să frânezi. Totuși, pentru momentele în care ai nevoie să apelezi la pedala de frână, frânarea se produce prompt, gradual, fără smucituri, fără să fii luat prin surprindere de stai că trebuie să fiu atent exact cum apăs această pedală, pentru că am mai întâlnit mașini la care e nevoie de această atenție. Deci totul e bine și cu pedala de frână. Și vreau să precizez în acest moment că toată forțarea aia pe care am cauzat-o puțin mai devreme cu accelerarea aia, ca după aceea să iau puțin piciorul de pe accelerație și să fim la viteza aceea de croazieră, ei bine, bateria electrică este aproape complet încărcată în acest moment, doamnelor și domnilor. Și este pentru prima oară de când am această mașină la test când bateria este atât de încărcată. În ceea ce privește prețul, 29.440 de euro, atât costă Honda Jazz cu echiparea Advanced Sport. Din nou zic, ca de fiecare dată, rămâne la latitudinea dumneavoastră dacă acesta este un preț corect pentru ceea ce oferă această mașină. Eu sunt în continuare entuziasmată și impresionată de mine și de această mașină.
când mă gândesc la consumul pe care l-am scos, deja am 5,8 litri la 100 de kilometri, bateria este aproape complet încărcată, deci mi se pare că sistemul acesta de self-charging funcționează foarte bine, pentru că știm că motorul termic se ocupă cu asta, dar mi se pare că și sistemul de regenerare funcționează foarte bine. Și având în vedere consumul atât de mic, nu știu, mie mi se pare ofertant. Dar, hei, cine sunt eu să judec acest aspect? În rest, sper că v-au fost de folos informațiile și ne vedem data viitoare pe Blog Auto.